ziua, doamnelor! Bună ziua, domnilor! Bineveniți la bordul aeronavei Tarom. Aeronavă de tip Boeing 737 de serie 700. Serviciu pentru dumneavoastră în această după-amiază este zborul cu numărul 373 de la București, aeroportul internațional Ecoandă, la Bruxelles, aeroportul internațional Zaventem. Doamnelor și domnilor, vă rugăm să respectați numărul locului scris pe talonul dumneavoastră de îmbarcare. Acest număr se regăsește pe panoul de deasupra scaunelor. Din motive de siguranță, toate bagajele trebuie așezate în compartimentele special amenajate deasupra. Vă rugăm să depozitați bagaje pe scaune, pe culoar, lângă ieșiri sau de pe un panou spățitor. De asemenea, vă rugăm să vă asigurați că telefoanele mobile sunt închise. Din motive de siguranță, acestea pot fi utilizate numai după ce ați coborât în avion la destinație. Doamnelor